Uite, copii de la Casa Minunată, de fapt. Ia uite, ia uite, ia uite. Mai repede, Ramona! Mai repede, nu urla, că fac gălăgie, se prind alții. Dai saputa! Ce te doare? Dacă ai șezut atâta vreme, ia uite poziția cerbului. Hai, Alesia, mami, hai, trage tare! Să nu te lovești. Ce fac copii? Nu fac nimic. Facem struguri. Vin, pardon. Călcăm struguri în picioare. Unul dintre noi. Dar Ramona să dăm struguri. Îi plac boabe. O atrag. Ioi. I-a intrat un bob undeva și nu-l poate scoate. Deci dacă Alesia verifică mecanismul. nu verifică, Alesia strâcă. Nu, stați să vedeți. Stai. Aparatele. Alesia ți-a picat o pană. Alesia, îți dai în cap, mami. M-a stat în parc și Ridică de aici, uite, hai aici. Hai aici, mă. Am eu, hai. Da, ai grijă. Oprește-l. Să-i pune cineva o bară acolo în față la Ramona. Are bară. Nu, dar nu așa. E și cu ciot. Trebuie pe orizontală. Mai jos. A, ți-o și dat detalii în un pic mai jos. Dar dacă se poate să-i pui un capăt de ăla, uite, de la țava aia groasă. De la care? Ăsta? Da. Nu! O, da. Și leagă de ulei de măsline. Nu de alta, dar să nu ruginească. Ha? Uite-l acolo la mare. Vezi că mergi înainte și nu te ajunge, dar ce fac? Vezi că... Ia. Asta se întâmplă când ești bolnavă. Nu și-o lua tratamentul de o săptămână. Maică... Sună maică zisă și ai bobele. Deci că dansează cha-cha-cha. Hoi. Một hàng một hai ba lần là nhẹ nhẹ. Ao nhẹ nhẹ. Ciao. Chiloță de mă strâng. Băta când i-am pomenit numai de chiloță. Hai, nu găsesc ritmul, adică... Stau. Jingle balls. Alesia, te paro? Să nu fac până zburătoare acasă. Să o luăm noi aia de beton, să ducem în capul cu beton. Cine e, da? Uite mă, 8 minute. Ne uite, 8 minute. Nu, mai ne Să știi ce, că fac eu cu picior. Posedată de un spirit diabolic. Oh. Se numește eu. Unde v-am dreptat, doamna? E bine, gata, atunci. Aș transpirat? Blimbă. Oh. Eso. Dale, Alesia, dale. Alesia, oye, mai nesâmpără. Oye, opii, mai nesâmpără.
哪能今天晚饭？那是哪？ Gata.